Asta câteva voci suspicioase care spuneau ceva de genul se vor căsători și dacă nu vor câștiga marele premiu se vor despărți în 48 de ore. Asta e părerea unora. Eu zic că-s răutăți persoanele care au spus că sunt falși sau că nu se iubesc. Dumneavoastră credeți 100% în dragostea lor? Da. Pot să spun cu mâna pe inimă că... Ceea ce observ atunci când îmi vorbiți despre copiii dumneavoastră, că eu cred că pot să-i numesc deja așa, Da. e că vi se deschide fața așa ca o floare și sunteți extrem de zâmbitoare și fericită. Normal, cred că fiecare părinte ar fi la fel. Da, nu știu, mă gândesc, credeți că au fost niște mici neînțelegeri, să spunem, cu domnul Vasile, cu tatăl Dianei. Credeți că domnul Vasile îi va oferi binecuvântarea Dianei? Eu nu știu ce să spun, chiar aș fi dorit să vorbesc cu părinții Dianei. La noi, da, se merge pe vedere. Părinții băiatului merg la părinții fetei, la fată, bineînțeles, cu băiatul și se cere mâna. Deci e o înțelegere între părinți și se cere, adică băiatul cere fata, cum s-ar zice. Și aș fi vrut să vorbesc. Să păstrați tradiția deci asta. eu le-am dat binecuvântarea, dar din partea lor... cum se întâmplă, doamna Vali? Noi vă ascultăm toate doleanțele și încercăm, așa cum putem, uneori mai mult, alteori mai puțin, să vă oferim toate mijloacele de care aveți nevoie. Chiar aș dori. Eu zic să aveți un strop de răbdare, că poate se rezolvă săptămâna viitoare și... Să mergem pe vedere. Așa îi spuneam Diane. N-a fost pe vedere și nu știu. N-a fost cu vedere și dacă nu e cerută fata de la tata... Doamna Vali, am încercat să destind puțin atmosfera, mai ales că știți că și în seara aceasta va trebui să-mi faceți 2 nominalizări. Nu știu dacă sunteți pregătită sau nu. Da. Dar înainte de a rosti cele 2 nume, aș vrea să-mi spuneți care sunt motivele care v-au dus la cele 2 fete pe care le veți numi în seara aceasta pentru a pleca din casă. Motivul, cum am mai spus, e regula concursului, este un concurs și asta e. Trebuie să nominalizăm. Da, eu înțeleg, dar de ce acele 2 nume la care v-ați gândit? Pot să nu... Adică una dintre fete vrea să plece în concurs, iar cealaltă știu că e protejată. Vă ascultăm, doamna Vali. Alexa vrea să plece de mult timp, una dintre fete, și Cristina, care știu că e protejată. Ăsta este motivul pentru care, sau motivele pe care mi le-ați enunțat? Da. Și chiar dacă mi s-a sugerat, chiar a sunat o doamna Nicoleta, n-am să uit, că să o nominalizez pe Cristina, eu nu iau hotărâri decât de una singură. Deci mă hotărăsc singură, nu mă consult cu nimeni. Asta e motivul. Pe Alexa n-am să o mai întreb, pentru că știu care este răspunsul ei. Deja am vorbit cu Alexa. Am să o întreb însă pe Cristina. Te așteptai la această nominalizare? Eram sigură, nu mă așteptam. Erai sigură? De ce, Cristina? Chiar îi zisem lui Lucian la început, înainte să înceapă emisiunea, când seara asta urc pe podium. Pentru că în casă se merge multe. Ochi pentru ochi și dinte pentru dinte. Crezi că ăsta este principiul pe care l-a aplicat doamna Vali în această seară? Poate greșesc, poate într-adevăr este o competiție și asta este, trebuie să ajungem acolo sus, nu? Doamna Paula, și pe dumneavoastră v-am văzut destul de surprinsă de opțiunile, mai exact de una dintre opțiuni, referindu-mă la Cristina, exprimată de către doamna Valeria. Așa este, mă așteptam, dar refuzam să cred că poate să fie așa. Ideea este că m-am convins și nu mai am cuvinte. Doamna Vali, dumneavoastră credeți că doamna Paula a nominalizat-o și pe Diana? Nu știu, nu cred nimic. Eu am spus ce am avut eu. Poate să creade ce vrea. Și eu am fost nominalizată săptămâna trecută. Nu m-am supărat pe nimeni. Am spus ce o fi, deci... Păi asta spun și eu, doamna Vale, asta spun și eu. Ai spus ceva mai mult. Doamna Vali, nu ne este ceea ce gândesc și am voie să mă exprim așa cum doresc. Bine. Nu avem ce să credem dumneavoastră, este o competiție, chiar vă respectăm decizia și asta este.
Doamna Vali, dacă în seara aceasta Cristina va pleca din casă, veți avea vreun regret la sfârșitul serii? Nu pot să spun, nu cred că va pleca. Și dacă totuși telespectatorii nu vor fi alături de ea? Nu pot să mă pronunț acum. Vom trăi și vom vedea ce se va întâmpla. Este timpul acum însă să luăm o scurtă pauză de publicitate după ce am văzut care au fost opțiunile doamnelor pentru seara aceasta în ceea ce privește nominalizările. Înainte de pauza de publicitate însă vreau să vă invit pe voi, cei de acasă, telespectatorii, să continuați să le votați pe fetele și pe mamele din competiție. Nu uitați, Mama Săptămânii ne oferă numele fetei care ar trebui să plece din concurs dacă aceasta nu este protejată. 2 dintre fete sunt protejate de votul telespectatorilor. Puteți vota pe site-ul voteazănorăpentrumama.ro sau la 0900 160600 sau prin SMS la 1200. E timpul acum pentru un scurt răgaz. Publicitate.